Gata de spărut, haide. Nu, am pierdut meciul. Hai să vedem. Niciun like pe Facebook. Ce păcat. Trebuie să verificăm. Eroare. Da. Oh, nu, adu venturile. Fuck. Ok. O să te omor. Dacă nu-mi dai codul secret. Nu ți-l dau. Da, cred că am auzit acolo codul. O să vin. Ok, ceau pentru cod. Ia codul. Acolo nu e niciun cod. Dăm codul adevărat. Nu e cod. Dăm codul adevărat să te omor. Acum. Dar nu e codul acolo, bă. Freddy în spatele tău. Salut, Freddy. Salut, Freddy. Salut, Nygaard. Bă, nu mai vorbi cu ăsta, că-i tâmpit. Este contagios? Nu, dar-i tâmpit rău. Și știi ce înseamnă asta? Fiindcă e tâmpit. E tâmpit? Da, este cel mai tâmpit. Haide, mă aduc să aduc pastile. Nu, bă, pastilele, măta. Ok, acum continui cu tine. Da, trebuie să-mi plec la vacanță. Bă, nu pleca la vacanță. Vin imediat. Ok, ce prost e ăsta. Nici nu știe cum să dea like. Cine ești, dracu, tu? Salut, fraiere. Aud o surpriză. Cred că e codul. Bă, dăm codul. Futuți. Tipul ăsta, mulțumesc, Foxy, apropo. Foxy, ce-i în capul tău? M-am plictisit. Hei, Springtrap, auzi chestia asta?